Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta lectura pentru perioada cuprinsă între 3 și 9 noiembrie și am ales pentru această lectură, etalarea este un cuvânt comun, destul de comun pentru românașii mei. Eu le zic mai simplu lecturi, dar am ales o lectură astrologică, care în mod normal, nu știu, cred că e pentru prima oară când o folosesc, cel puțin sub forma aceasta. Așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, este un lucru important, luați decât ceea ce rezonează cu voi, este totuși o lectură generală, așa că luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Și acum, haideți să începem lectura propriu-zisă, da? Și să cerem cărților să ne arate care este energia fiecarei case astrologice pentru dragii mei din Scorpion în perioada 3 până pe 9 noiembrie. Care este e o scamă care nu pot să scap de ea. Deci care este energia generală pentru fiecare casă astrologică pentru dragii mei din Scorpion în perioada 3-9 noiembrie inclusiv. Să vedem. Voi pune cărțile. Dragilor, țin să vă mulțumesc tuturor celor care prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor, faptului că v-ați abonat, contribuiți la dezvoltarea acestui proiect numit Tarot Flori de Loto și din partea mea mii și mii de mulțumiri tuturor pentru toate aceste gesturi minunate, de care desigur voi avea nevoie și pe viitor. Algoritmul lui YouTube-ului ține foarte mult cont de aceste aspecte. Haideți să scoatem și două cărți din oracolul Yin și Yang. Uite că am vrut amândouă. Le punem pe amândouă. Bun. Haideți să începem cu prima casă astrologică, casa ascendentului, care ne vorbește de felul în care voi vă arătați lumii, ceea ce percepe lumea, ceea ce voi, cum vă prezentați voi în fața celorlalți, care este personalitatea voastră și felul vostru de a vă manifesta în văzul celorlalți. Și avem judecata. Sunteți, dragilor, din punctul ăsta de vedere, sunteți foarte croiți să faceți oarecum lucrurile așa cum trebuie. Așa cum trebuie ele făcute și mai ales pentru situația în care veți primi o veste total neașteptată, un telefon total neașteptat care vă va duce să, cum să spun eu, pentru a reuși să triumfați, pentru a reuși ca lucrurile să fie bune pentru voi, dar să fie în același timp și drepte, vor fi necesare niște schimbări. Niște schimbări care pot să vorbească despre reconcilieri cu alte persoane sau pur și simplu reconciliere cu voi înși vă și cu poate acele prejudecăți
pe care poate le-ați avut atât față de voi cât și față de alții. În fața celorlalți probabil că veți fi percepuți ca, cum să spun eu, ca niște energii care depun un efort destul de susținut, care poate să fie văzut într-un mod foarte pozitiv și în felul ăsta să vă ajute, să vă stabilizați în conexiunea voastră cu ceilalți, în conexiunea voastră cu anumite aspecte ale vieții voastre. Cert este că voi veți fi cumva în aceea poziție în care vreți să vi se întâmple și vouă ceva drept. Vreți cumva ca rezultatele muncii voastre, ale efortului vostru, în sfârșit să fie văzute, în sfârșit să iasă la lumină. Casa a doua care ne vorbește despre bănuți, ne vorbește despre acele resurse pe care voi le aveți, posesiunile voastre, dar și despre valorile voastre și felul în care voi vedeți viața. Și aici puteți fi foarte bine voi, pentru că avem o regină de cupe care reprezintă zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Ei bine, dragii mei, pe partea asta a banilor aș spune că de asemenea vorbim de vești bune. Vești bune în această săptămână, pentru că puteți găsi soluția rezolvării unei anumite probleme, unei anumite situații materiale. Da? Este foarte importantă, în mare parte, relația poate cu o altă persoană, fie el asociat, fie familiar, care să te poată ajuta vis-a-vis de o anumită problemă sau anumite semne de întrebare pe care voi le aveți legate de o sumă de bani sau de o situație financiară. Este cineva care probabil are legături în zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Casa a treia avem un 8 de spade. Casa a treia ne vorbește foarte mult de, cum să zic eu, de partea asta mentală, de potențialul pe care tu îl ai din punct de vedere mental pentru a studia, pentru a gândi, da? Și ne poate vorbi de asemenea și de călătoriile scurte, da? Și de felul în care voi vă comunicați. În această perioadă se pare că călătoriile scurte, nu știu eu cât de multe vor fi, dar ca și parte de gândire și cum vedeți voi lucrurile din punct de vedere mental și care este potențialul vostru pe care vi l-a dat mămica și bunul Dumnezeu, trebuie să vă spun că sunteți un pic blocați. Voi vă blocați voi pe voi. Potențial există și încă cât. Dar există un blocaj pe care voi vi le impuneți din cauza, mai degrabă aș spune, poate unor decizii pe care le-ați luat fără prea multă claritate sau din cauza unor factori externi care din punct de vedere mental v-au cam blocat. Dar nu că neapărat că v-au blocat, voi v-ați blocat, pentru că trăiți intens fiecare lucru, fiecare idee, fiecare situație, o gândiți atât de intens încât la un moment dat vă închideți în voi, voi vă blocați pe voi, dându-i atât de mult târcoale și luând-o pe toate părțile posibile. Așa că este de indicat în această săptămână totuși să ieșiți din această stare, pentru că nu este o stare tocmai bună, mai ales din punct de vedere mental, pentru că vă blochează. Realitatea este cu totul și cu totul posibil alta decât cea pe care voi vă imaginați și din cauza asta voi nu puteți să beneficiați de potențialul cu care v-ați născut poate sau pe care l-ați dobândit de-a lungul vieții. Casa a patra, casa familiei, casa confortului propriu, al căminului, al poziției pe care voi îl aveți în interiorul familiei voastre. Și avem pusnicul. Sunteți într-o perioadă destul de introvertită în care nu prea
sunteți foarte activi în ceea ce privește familia voastră, căminul vostru, sunteți mult mai solitari, sunteți foarte gânditori, sunteți în această săptămână va fi o săptămână în care vreți să analizați foarte profund o anumită situație, poate din trecutul vostru, sau o situație creată care pentru voi faptul de a sta singur nu e o pedeapsă, este de fapt metoda pe care voi o aplicați în situații critice sau în situații unde voi nu reușiți să găsiți un răspuns. Este modul vostru de a vă reîncărca. Și se pare că în această săptămână aveți parte de un astfel de moment. Casa 5 care ne vorbește de ceea ce vă face pe voi să fiți mândre de voi înșivă, ceea ce vă face pe voi să trăiți lucrurile cu pasiune sau ceea ce vă face pe voi să vă simțiți special în această săptămână. Mai este și, desigur, putem vorbi și de copilași. Ceea ce vă face pe voi să vă simțiți mândru că în sfârșit poate unii dintre voi ori pot câștiga un proces vis-a-vis de o casă pe care tot ați încercat să o rezolvați. Alții pot fi mândri de faptul că puteți avea parte de o stabilitate porfin, da? Adică să asigurați o anumită securitate copiilor voștri, familiei voastre, sau mai putem vorbi de o reușită materială, da? De care să poți să fii mândri pentru că ați muncit pentru ea și chiar dacă cumva acest lucru la modul practic, da, poate această sumă, să zicem, de bani nu vine în această săptămână, trebuie să vă așteptați că foarte curând va apărea în viața voastră și trebuie să vă zic că este o reușită pe termen lung, o reușită care poate avea legătură ori cu bănuții, ori poate chiar cu ceva referitor la vreunul din copii pentru cei care aveți și copii. Mergem mai departe. Casa a 6-a. Casa a 6-a avem un 5 de cupe. Casa a 6-a ne vorbește un pic de muncă, de sănătate, de forma voastră fizică și de ceea ce vă preocupă pe voi. Pe voi vă preocupă multe, sunteți răniți, dragii mei, aveți senzația, poate că unii dintre voi chiar poate, nu știu, ați pierdut ceva, că poate ați pierdut un job, că poate ați pierdut, v-ați pierdut forma fizică și nu mai puteți să faceți multe lucruri care înainte poate le făceați. Sau pur și simplu există o preocupare importantă pentru ceva anume. Dat fiind că avem un 5 de cupe, eu mă pot gândi că unii dintre voi poate ați pierdut pe cineva drag, că nu mai e lângă voi și este într-un cum să spun eu, într-un spațiu astral și nu mai este în acest spațiu terenal sau pur și simplu nu mai este lângă voi printr-un divorț, o despărțire și așa mai departe. Cert este că această casă a 6-a pentru voi în această săptămână îmi spune că sunteți destul de triști la pierderea a ceva pe partea muncii sau altceva, nu știu, un alt lucru care v-ar putea face pe voi triști. Sunteți poate, dacă nu triști, decepționați pentru că ceva nu va ieși bine. E un pesimism și poate chiar un blocaj într-un trecut la care voi se pare că încă nu puteți renunța. Și în felul ăsta aș spune că nu puteți vedea mai nimic pozitiv ce ar putea să vină în viața voastră. De asemenea, o preocupare poate să fie pentru o sănătate un pic cam șubredă. Poate decepția că, nu știu, ați fi așteptat un alt răspuns și a ieșit cu totul altul, poate să fie vorba și de acest aspect, pentru că e casa care reprezintă sănătatea. Cum, de asemenea, mai poate să fie vorba despre ideea că
parcă nu îți îndeplinești întru totul datoria pe care o ai în sânul familiei tale, în sânul relației tale sau în sânul societății. E ca și cum ai zice, uite, am încercat și parcă nu mi-a ieșit sau am dat greș și lumea cumva mă va judeca sau lumea cumva a rămas nemulțumită, să zicem. Poate să fie și acest aspect. Pe casa a 7-a avem un 2 de spade. Casa a 7-a e casa care ne vorbește de perechea voastră, de dușmanii voștri pe care deja îi cunoașteți, da? Pentru pe cei care sunt deja dezvăluiți. Ne poate vorbi de o altă persoană sau ne poate vorbi chiar și de cei care nu au pe nimeni în viața lor și de ideea că o decizie importantă poate face ca cineva să-și facă intrarea totuși să intre cumva în viața voastră, pentru cei singuri în mod special. Dar în ceea ce privește restul, este o situație în care poate perechea voastră, ori voi, ori împreună cu perechea voastră, trebuie să luați o decizie importantă, o decizie care nu va fi lipsită de anumite consecințe, iar asta vă va îngreuna și mai mult luarea acestei decizii. Sunt niște opțiuni destul de dificil de ales, poate vis-a-vis de perechea voastră, dacă nu împreună cu perechea voastră, sau vis-a-vis de o altă persoană. De asemenea, aș mai spune că poate să aibă legătură și cu anumite persoane care nu sunt tocmai plăcute pentru voi și e nevoie la un moment dat să vă și înțelegeți cu această persoană. Tocmai de aici apare și această dificultate. O persoană care s-a arătat vădit că probabil are ceva direct cu voi, dar cumva vreți, nu vreți, va trebui să luați o hotărâre, să faceți cumva o înțelegere cu această energie. Casa 8-a. Casa 8-a vine cu acea relație intensă de suflet, acea, cum să spun eu, poate nașterea unui copil, poate ceea ce te transformă pe tine, ceea ce aduce schimbări importante în viața ta. Poate avea legătură chiar și cu karma și eu aș spune că, cel puțin din punct de vedere karmic, în această săptămână ceva se încheie, ceva ce te-a tot transformat de-a lungul timpului, în care tot a trebuit mereu să schimbi câte ceva și în care poate că mulți dintre voi, nu știu, reprezintă de asemenea și casa bunurilor sau a banilor ținuți la comun. Sau chiar de moșteniri putem vorbi. Cumva aceste lucruri, aceste situații legate de aceste aspecte ajung la finalul său firesc, natural. Poate că în sfârșit te independizezi și nu mai trebuie să depinzi de banii altora sau nu mai trebuie să împarți bunuri la comun. Sau poate că în sfârșit destinul are și el un cuvânt de spus, karma are și ea un cuvânt de spus și te va ajuta să închei într-un mod fericit o anumită situație care dura poate de ceva vreme și care poate să aibă legătură cu, așa cum am mai spus, cu o relație foarte intensă pe care o ai cu cineva sau pur și simplu cu ceea ce pe tine, situațiile astea în care a fost mereu nevoie să te reinventezi de fiecare dată. Acest lucru poate implica, desigur, ori o legătură cu străinătatea, care poate să se încheie într-un mod destul de benefic, aș spune, și în sfârșit poate unii dintre voi aflați că vreți avea poate un copilaș, da? Pentru că e casa care ne vorbește și de nașteri, da? De nașteri de copii. E adevărat, nu pentru toată lumea, pentru cei care desigur vă regăsiți după atât de mult chin, poate v-ați străduit foarte mult să aveți un copil și n-ați reușit. Mie cărțile mi-arată că în săptămâna următoare cumva primiți o veste, ceva se încheie într-un mod fericit.
Merge mai departe, casa noua. Avem un 2 de cupe. Casa noua ne vorbește de curiozitățile voastre, de evenimente plăcute, în mare parte importante, evenimente importante, mai ales din punct de vedere al studiilor sau din punct de vedere religios. Cum de asemenea ne poate vorbi și de călătoriile lungi. Călătoriile lungi sau vacanțele. Ei, dragilor, voi sunteți foarte bine aspectați pe partea aceasta a călătoriilor lungi, pentru că și e posibil să le faceți în doi, pentru că există o conexiune foarte puternică, poate cu cineva, și există atracție, există echilibru și poate că unii dintre voi plănuiți chiar și un eveniment religios sub forma unei căsătorii sau a unei logodne, da, sau unei cununii. Cum de asemenea puteți fi în situația în care să legați în sfârșit un anumit studiu, să începeți să-l deprindeți, să începeți să-l stăpâniți foarte bine în această săptămână. Cum de asemenea, acum am mai spus, să aveți parte așa și de o mică pauză, o mică relaxare, o mică vacanță și nu neapărat singuri. Casa a 10-a. Casa a 10-a ne vorbește despre acele mari reușite pe care voi le puteți avea. O reușită, eu aș zice, nu știu, oportunitatea, spune mai degrabă, care te poate ajuta să obții ceea ce tu îți dorești. Ceea ce îți dorești tu, nu știu, că vrei să faci o economie, că tu vrei să deții ceva ai un of pe suflet să deții ceva pentru tine sau pentru folosul tău, sau poate scopul tău în această perioadă este unul în care să strângi bănuți, în special pe partea asta banilor, să faci economii la sânge, da, să ții de ei în așa fel încât să te stabilizezi un pic pe partea asta financiară sau pur și simplu să îți duci la îndeplinire o anumită dorință, un anumit cel pe care tu îl ai. Casa 11, casa 11 care ne vorbește foarte mult de partea asta socială, de prieteni, de planurile tale. Aș spune că e un pic partea ta norocoasă. E partea ta norocoasă, din păcate, și voi știți lucrul ăsta. Cred că l-am mai discutat și uite că nu se dezice, fireș să fie. Partea voastră norocoasă este că pentru orice lucru trebuie să munciți, trebuie să vă supraîncărcați de fiecare dată pentru a obține câte ceva în permanență, trebuie să trageți din greu. Dar haideți să vă spun și partea, ca să zic așa, și asta o faceți mai mult singur, partea cu amicii, cu prietenii, cumva au niște limite. În general, 10-le de bâte ne vorbește de o supraîncărcare la nivel personal, ceea ce duci tu în spate ca să reușești să faci ceva. Dar avem și o parte pozitivă, e adevărat mai mică, dar ea există. Odată ce ați ajuns în faza asta unei 10 de bâte cu această supraîncărcare, trebuie să vă așteptați ca în viitorul apropiat, deja această etapă cumva a ajuns la ciclul său final și atunci de aici încolo încep să vină și lucruri bune. Da? Adică toată perioada asta de multe responsabilități și multă încărcătură, la un moment dat se termină și în sfârșit după aia puteți să vă bucurați și de rezultatele acestui efort atât de mare. Ei, pe casa 12. Pe casa 12 este casa acelei puteri supranaturale, a acelei entități superioare care preia oarecum controlul vieții voastre și e bine în momente, mai ales că avem turnul, în aceste momente să nu luați decizii importante. O situație care va veni în viața voastră și care vă va schimba perspectivele
la 180 de grade, care eu cred că va fi punctul oarecum final al unei situații. Ceva trimis de către univers, trimis poate de către divinitate, pentru ca o situație care ție îți făcea rău să se încheie. Că poate să vină sub forma, nu știu, e vorba poate și de, sau să te poată ajuta pe tine în sfârșit să începi să te vindeci în interiorul tău. Pentru că e casa care reprezintă aceste lucruri, în care vei vedea poate va fi nevoie chiar tu să oferi compasiune. Pentru că nu este o carte ușoară, este o carte destul de dură. Turnul, așa cum v-am mai spus, este o carte care ne vorbește despre acele situații care vin pe nepusă masă în viețile noastre și care de obicei aduc o energie destructivă, aduc o energie destul de complicată și de greu de suportat. Dar partea bună este că atunci când vin, ele vin ca să repare anumite situații pe care noi poate nu avem curaj sau din diferite motive nu acționăm și atunci, așa să fac o metaforă, să zicem că eu nu vreau să schimb ceva în viața mea, văd că îmi face rău și continuă să-mi facă rău, dar eu nu schimb pentru că mi-este teamă, poate de că rămân singură, poate că îmi este teamă de consecințe, chiar am o stare de frică, da? Și nu fac respectiva schimbare. În această situație, divinitatea spune, Doamne, nu pot să-l las așa, pentru că situația lui este una complicată. Și atunci vine cu, nu știu, că e o veste, că e o situație care vine brusc și care te obligă, vrei nu vrei, să iei acea decizie pe care poate trebuia să o iei de multă vreme și pe care n-ai luat-o din motive diferite. Da, sper că m-am făcut înțeleasă. Deci pe partea asta a casei 12, care în mod special ne vorbește de acea putere supranaturală care de multe ori ne aduce ca să ne pună pe drumul de cel drept, e ca și cum ți-ar dea, te împinge un pic așa, hai gata, că uite, te-ai deviat, prea mult timp ai stat deviat, începe să te pui înapoi pe direcția cea bună. Dar o face ca un părinte care șartă copilul. Da? Și ce face copilul? Plânge că știe că a greșit. Sau știe că, da, ca să mă înțelegeți mai mult, că îl doare, dar e lecția pe care trebuia să o învețe. Ca altădată să știe cum să acționeze. Haideți să vedem acum și care este, să vedem dacă aveți parte de o surpriză. Sau de un sfat, ia să vedem. Avem un as de monede, dragilor, se deschide o ușă importantă pentru voi și în mare parte eu spune că este legată de bănuți, dar de care voi va trebui să știți exact cum să profitați de această portiță, de această poartă care vi se deschide. Avem planeta Venus care vine cu o ofertă tentantă și avem tentația, da? Dragii mei, este într-adevăr și în mare parte eu aș spune că avem două aspecte ale vieții importante la care voi trebuie să fiți atenți. Odată avem partea bănească în care voi trebuie să luați, pentru a nu fi decepționați, trebuie să luați decizii înțelepte și să aveți mare grijă la lucrurile care vă tentează. Nu tot ceea ce este tentant, ceea ce este glamuros, strălucitor, asta înseamnă că este și bun pentru voi. Cum de asemenea, în mare parte, asta pentru că avem un as de monede, dar eu cred și intuiesc, după ce văd aici, că este vorba totuși de parte sentimentală. Aveți o ofertă care vi se face, avem planeta Venus, da? Există ceva creativ, există o armonie, o atractivitate, da? O ofertă care vi se face într-un mod destul de bun, dar parcă e prea frumos ca să fie adevărat. Adică indiferent că vorbim de bani, că vorbim de dragoste,
Pentru a nu avea parte de o decepție, trebuie să gândiți înțelept, să nu vă grăbiți și să analizați situațiile pe ambele părți. Asta este un sfat cu care virgulă, cărțile vin pentru voi. Luați decizii înțelepte și nu vă lăsați totuși purtați de strălucirea acestei oferte. E posibil ea să fie totuși o ofertă bună, dar dacă vei lua în considerare și alte informații și alte aspecte, în așa fel încât în momentul în care ai luat o decizie, ea să fie bună și pentru tine, nu să ajungi să-ți pare rău mai târziu. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Desigur, am făcut deja jumătate de oră. Sunt foarte lungi lecturile astea, mie îmi plac enorm de mult. Eu sper că și vouă vă plac și că vă aduc mai multe informații și în felul ăsta vă ajută să înțelegeți poate anumite lucruri care vă frământă sau să găsiți acele răspunsuri pe care voi le căutați. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc că existați și că mă sprijiniți prin intermediul like-urilor, prin intermediul distribuirilor, al comentariilor, al faptului că vă abonați. Este un lucru extraordinar de important și din partea mea mii și mii de mulțumiri tuturor celor care fac acest gest. De asemenea, toți ceilalți care încă nu v-ați abonat, dragii mei, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă mai vreți să urmăriți acest gen de lecturi pe care eu le fac și felul în care eu interpretez cărțile, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, puteți activa clopoțelul, în felul acesta YouTube-ul vă va notifica atunci când eu fac publicații noi. Este de asemenea gratuit și acest lucru. Vă rog încă un lucru, cei care nu rezonați, care nu vă place când că vocea, când că ce spun, când că sunt o toantă, că nu știu să interpretez, lucruri de genul ăsta, dragii mei, vă spun de pe acum, dacă nu sunteți pe aceeași lungime de undă ca și mine și ca și ceilalți, cât suntem, 13.000 și ceva de persoane, nu trebuie să stați aici, scumpilor. Eu vă înțeleg, de multe ori îmi este milă efectiv de voi, pentru că îmi dau seama că în spatele vostru există foarte multe frustrări, există poate o lipsă de educație până la urmă, care vă face să aveți acest comportament și să trimiteți acele mesaje care nu vă fac un bine și eu zic că nu ar trebui să vă reprezinte. Da? Acest canal chiar vreau să aibă acei abonați cu care putem să conlucrăm în armonios. Așa că, dragilor, cei care nu rezonați, care mereu aveți ceva de comentat, nu mai faceți, scumpilor. Dragilor, nu mai faceți. Pentru că mă forțați pe mine, că am și eu sunt om și am și o limită a răbdării până la un punct și uite, mă faceți vă denunț la YouTube, YouTube-ul vine, vă blochează contul, nu-mi place să fac rău, dar nici voi nu insistați în prostie, deci haideți să începem. Poate ar fi momentul pentru cei care se regăsesc în aceste descrieri, poate ar fi momentul să deveniți mai buni. Ce ziceți? Să deveniți un pic mai buni și să începeți să faceți fapte bune, să începeți să vorbiți frumos cu ceilalți. Eu zic că e o idee tare bună, e un început promițător. Bun, revenind la ai mei dragi abonați, până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume. Și tuturor, implicit și celor care mă urăsc. Dragilor, multă lumină în suflete, în gânduri, și multă căldură sufletească, dragii mei, pentru că asta ne face mai buni. Trăim într-o lume în care răutatea e la cote record. Și eu mi-aș dori din tot sufletul ca toți să fim un pic mai buni. Ca lumea asta să se transforme și să fie o lume mai bună. Până data viitoare, numai bine. Numai bine și să fiți iubiți, dragii mei.